Se luminează, mă uit la tine. Mi-ați făcut examenul clinic de 4 ori, în examenul mi-ați luat sânge de 4 ori. Dar de ce nu ai oprit la semnalul polițiștilor? 4. Că n-am putut să opresc pentru că nu am fost eu la volan. Eu am fost în spate și îi spunea lui ăla dispera că eram dudă de beat. Exact cum sunt acum, mi-a mai trecut, e ok. Eram cu un rudar și a zis, bă, oprește pula mea că ăsta e poliția după noi. Și ăla nu, că merg pe morilor. Și a oprit pe malul râului și s-a dus în gără și m-a luat pe mine și m-ați încins. Și m-a lovit la pări și mi-a sucit mâinile la spate de am luat 4 moze de sânge v-am dat. Și voi tot vreți să mă băgați pe mine, că ce-am făcut eu? Eram în spate și m-a stârluit pe acolo aiure. Și am și martori în sensul ăsta. Și toate erau cu oameni în mașină. Bă, dar stai că nu e chiar așa. Stai că se poate dovedi adevărul. Voi încercați acum fumați în țigări și vă credeți șmecheri. Dar n-am făcut școala împreună. Stai așa că nu e chiar așa. Ați făcut 2 ani de școală și râdeți la mine în față. Ești student la Academie? Nu sunt. Ba da, ești student. O să facem o adresă în sensul ăsta. Poți să faci și 10. Stai liniștit că mai de învățat pentru chestia asta. Mai de făcut. Păi nu vă, prietene, dar ce mi-ai explicat atâtea ori că eu l-am luat pe ăla să mă duc acasă și tu mă iei pe mine și mă tăpălești. Eu ți-am zis, îți dau sânge, Prietenul tău a zis că tu ai fost la volan pe tot parcursul urmăririi, ați plecat împreună. Să dea declarație, tu ai dreptul să verifici adevărata mărturia a lui, să faci, în cazul în care depune mărturie mincinoasă, să faci dosar penal și tu mă ții cu canușile penale, că mi s-au dovedit, mi s-au învirețit mâinile la palme și tu vii să mă ții pe mine pe frăcioară, uite mâinile că nu mai pot. Mai trebuie să dăm o... Au! Băi, ascultă un pic. Îți dăm jos cătușile dacă te liniștești. Tu l-ai învățat cu mine. Bă, lasă-mă, că nu mai stau cu tine. Ai înțeles? Eu nu să ascultă tine, că n-ai făcut școală. Dar de cine asculti? Dar de cine asculti? Pentru că nu vreau. Așa, nu vrei. Pentru că nu am dreptate. N-am dreptate eu? Nu ai dreptate. Bine, mai tu dreptate în seara asta, ok. Da, bine, ai dreptate, ai drepturi, total de acord. Tu să Dar liniștește-te. Deci liniștește-te. Păi tu mă chinui de 3 ori cu Ascultă-mă, mă, că-ți dăm jos cătușele. Liniștește-te odată. Dar să plătești toată viața pentru asta. Da, mă, bine, plătim, nu e nicio problemă, da, liniștește-te. Mâine. Te liniștești dacă dăm jos Mâine cătușele. mă duc și scot. Băi, te liniștești dacă îți dăm jos cătușele. Nu. Nu? Bă, pușcărie pe bani. Bine, mă, bine. Bă, stai așa liniștit. Deci, uite, suntem în 28, mâine 29. Facem în 30. 30, mâine 30, scuză-mă. Mâine mă duc și scot medic. Băi, și dacă auzi, mă, și dacă ai fost tu la Ascultă-mă, prietene, și dacă